Doamna doctor, care credeți că este prima indicație către această metodă de oxigenare a corpului? Prima proprietate a oxigenului este de a da energie. El este un furnizor de energie. Să nu uităm că oxigenul este cel mai important. Noi putem să stăm chiar fără apă și fără hrană, dar fără oxigen nu. Deci el în sine, în momentul în care nu mai este această energie numită oxigen sau energie asociată cu oxigen, noi murim. Foarte important. Deci, practic, este o sursă de energie pentru celulă. Le hrănește, dar le hrănește energetic, știți, pe celulele noastre și le face apte de a lucra. De exemplu, cu frecvența raiocom. Când vindecăm la raiocom, de exemplu, prin frecvențe, noi avem nevoie de această energie. Pentru că munca de vindecare presupune efort energetic. Și de obicei aproape toți pacienții care vin la noi cu boli vin în gol energetic, adică vin epuizați. Nu mai au energie. Noi avem două feluri de energie. O energie exterioară să muncim și o energie interioară să ne autovindecăm. Și e foarte interesant că, de exemplu, la copiii cu ADHD, care sunt foarte agitați, eu le spun, știți, copilul dumneavoastră arată că nu are energie, într-o cădere energetică. Nu e adevărat, doamnă, pentru că el este foarte agitat, dar e agitat afară. Are energie pentru afară, dar pe interior pentru autovindecare nu are energie. Ghiciți ce e mai important, energia pentru afară sau energia pentru interior? Bineînțeles că pentru interior. Și atunci ce avem de făcut, că dacă oxigenăm înainte sau în orice caz foarte aproape sau după ce am fost expuși la raiocomp, noi trebuie să știți că această oxigenare, acest aport energetic vine ca un fel de gură de aer. Și potențează vindecarea. Și deja avem pacienți, am introdus pacienții noștri, știu, noi deja lucrăm în această clinică de ceva timp, de 2 săptămâni, de la Sfântă Mărie, lucrăm cu asociat procesul de vindecare prin raiocomp cu oxigenoterapie. L'interview santé par Jessica Fallour. Béatrice Mercier, bonjour. Bonjour. Alors vous êtes biologiste, docteur en biochimie de l'oxygénation cellulaire et vous êtes sans doute la personne la mieux placée pour nous parler du bol d'air Jacquier. Vous allez nous faire découvrir tout ça, on en entend un petit peu parler, hein. Ça commence même de plus en plus, de nombreux chirurgiens, comme notamment le professeur Joyeux que j'avais interviewé, le recommandent à leurs patients. Mais alors le bol d'air, c'est quoi exactement? C'est un appareil non médical qui permet d'améliorer l'oxygénation cellulaire tout en douceur. Et ça se présente comment? C'est un petit appareil portatif qui fait moins de 5 kg, de 30-40 cm de largeur et de hauteur. C'est un mini laboratoire qui va permettre de transformer les effluves d'une huile essentielle de térébenthine en porteur d'oxygène. Donc vous vous installez devant l'appareil à une dizaine de centimètres de la corolle et vous inhalez naturellement pendant 3, 6, 9 minutes. Et alors comment le bol d'air agit? Ça agit de manière merveilleuse parce que vous inhalez des porteurs d'oxygène qui vont permettre d'améliorer, de capter l'oxygène de l'air et le redonner aux cellules. Or l'oxygène, la première propriété de l'oxygène, c'est de donner de l'énergie. Donc simplement en remettant l'oxygénation tissulaire à niveau, quand vous êtes dans un milieu pollué, quand vous êtes un petit peu âgé, quand vous êtes malade, vous manquez d'oxygène au niveau de la cellule. Là, on va remettre l'oxygénation à niveau, ce qui va permettre de relancer l'énergie fabriquée par la cellule, de manière totalement comptable et chimique. Pour quelles raisons médicales ou autres peut-on être amené à faire des cures de bol d'air? Alors, en prévention, bien entendu. En accompagnement, ce n'est pas des raisons médicales, mais c'est en accompagnement de traitement. Particulièrement, toutes les maladies dites de civilisation sont reliées à un manque d'oxygénation. Vous avez une inflammation, vous avez un manque d'oxygénation là où vous avez mal. Vous êtes âgé, vous manquez en règle générale d'oxygène. Une personne qui a à peu près une vingtaine d'années va avoir un taux d'oxygène cellulaire de 90 unités. Une personne qui a 80 ans, ça va descendre à 70, avec toute la dégradation qu'il y a entre les 90 et les 70. Donc c'est très intéressant de relancer cet oxygène. Une personne diabétique manque d'oxygène. Une personne cancéreuse, le cancer, c'est sur le métabolisme de fermentation, donc un métabolisme sans oxygène. Toutes ces personnes-là ont besoin d'oxygène. En aucun cas, notre appareil va guérir ce type de maladie, mais va soutenir l'effort des traitements et de la personne pour guérir. Est-ce qu'il y a des contre-indications? Absolument, c'est par mesure de précaution, on demande aux femmes enceintes et allaitantes de ne pas l'utiliser. Les enfants de moins de 30 mois ont interdiction de l'utiliser, c'est une décision européenne pour toutes les huiles essentielles. Donc ça, notre appareil
qui pourtant ne délivrent pas le totem de l'essentiel, mais ça en fait partie. Des personnes qui sont allergiques aux produits. Il y a toujours, en 10 ans d'expérience, j'ai eu que 2 cas. Donc c'est des choses qui sont très rares mais qui existent. Et puis une forme d'épilepsie terpène dépendante. Donc vous avez des produits comme le calyptol, le menthol, le camphre qui vont abaisser le seuil de réactivité épileptogène. Et bien dans ces cas-là, il faut pas l'utiliser. Donc si on est dans cette catégorie, eh bien il faut pas utiliser le Bolder Jacquier, ou si on hésite, il faut demander aux spécialistes si on peut l'utiliser ou pas. Merci beaucoup Béatrice Mercier pour vos explications. Je rappelle que vous êtes biologiste, docteur en biochimie de l'oxygénation cellulaire. Merci à vous. Au revoir. Au revoir. La santé surtout. Doamna dr. Miulescu, care sunt beneficiile medicale ale oxigenării? Ce vindecă? În ce afecțiuni îl putem folosi? Bolder Jacquier este o metodă unică pentru ameliorarea oxigenării celulare. Este o metodă simplă, este o metodă fără riscuri, prin care nu inhalăm mai mult oxigen, dar îl utilizăm mult mai bine la nivel celular. Funcția mitocondrială este de asemenea ameliorată. Aceasta permite un plus de energie. Se știe că mitocondria este uzina energetică a celulei. De asemenea, Bolder generează o protecție globală față de radicalii liberi, despre care știm că au o importanță în cauzele îmbolnăvirii. Această metodă se aplică atât în scop profilactic, de prevenire a bolilor cronice, a îmbătrânirii, deci un efect anti-aging. În Franța, că așa, scuzați-mă că intervin, în Franța se găsesc în foarte multe instituții, deja în instituțiile foarte mari, în marile corporații, se găsesc aparate expuse în holul instituției în care toate doamnele fac cure de oxigenoterapie pentru frumusețe, de exemplu, apropo de profilaxie, dar și bărbații, pentru că acest lucru ajută mai ales pentru cei care fumează și care ar putea să renunțe la acest obicei dacă sunt mai bine oxigenați. Da. Apropo de profilaxie. Da. Dar nu numai în profilaxie, în prevenție, dar și în scop curativ. Și aș vrea să enumăr, practic se poate folosi în toate afecțiunile acute și cronice. Și aș menționa aici, în afecțiunile pulmonare, de exemplu, efectul rășinei de pin, bronhodilatator, dilată bronhiile, fluidifică secrețiile mucoase, ajută la eliminarea lor, foarte benefic în bronșitele cronice. La cei cu BPOC, știți, care sunt foarte importante. De asemenea, în bolile dermatologice, având și efect de creștere a luminozității la nivelul pielii. În bolile cardiovasculare, foarte important, cum este, de exemplu, angina pectorală, în infarctul miocardic, unde este nevoie de aportul oxigenului la nivelul mușchiului cardiac. Da. Deci, practic, dacă s-ar folosi acest aparat, care pare așa, că pare ca o joacă, că ce faci acolo, iei mai mult oxigen, te așezi cumva și respiri oxigen. Nu este decât acest lucru, atâta, nu e atât de simplu. Este un oxigen calitativ. Practic, acest aparat nu face decât să valorifice la întregul potențial această metodă de oxigenare în corp, care este o metodă de vindecare. Oxigenarea corpului nostru, în primul rând că înseamnă viață, dar înseamnă și să zicem așa, o întreținere, o stimulare a activității noastre de autovindecare. Cu cât noi avem mai mult oxigen în corp, de bună calitate, adică ce se întâmplă? Oxigenul de obicei se leagă de hemoglobină, dar este foarte jucăuș, deci el nu stă foarte mult legat de hemoglobină și această metodă și rășina aceasta de pin care se folosește în Bolder este că îl face mai stabil, îl leagă cumva energetic, să zicem, de molecula de hemoglobină și atunci toate moleculele de oxigen împreună cu hemoglobina ajung la celulă. E ca și când un fel de un cărăuș de calitate. Este un fel de fancurier, că este un fel de ceva care transportă de foarte bună calitate, da? De asemenea, îl putem utiliza această metodă în afecțiunile neuromusculare, în depresii, în
În cancere, unde știm că este celula canceroasă funcționează cu metabolism anaerob și cu atât mai mult avem nevoie de Deci, oxigen. dacă folosim în cancer, de exemplu, oxigenoterapia, să zicem că îți iei acest aparat acasă, pentru că el se poate și cumpăra, da? Poți să-l iei și... Dacă tu ai o boală de genul acesta, cum este cancerul, ca și diabetul, de exemplu, care sunt niște boli în care sunt probleme de circulație foarte mari și în care e foarte importantă prezența oxigenului pentru vindecare, practic e ca și când, de fiecare dată când aduci oxigen, omori o celulă canceroasă. Adică distrugi celulele canceroase. E o metodă foarte bună de a distruge celula canceroasă. De ce? Fiindcă iei sursa de energie. Iei bioxidul de carbon din corp. Nu mai are bioxid de carbon, moare celula canceroasă. Îi dai oxigen, este dușmanul ei. Nu? Că asta e ideea. Da. De aceea se recomandă foarte mult pentru toate persoanele care au cancer. De asemenea, în toate stările de oboseală cronică și în stres. Da. Este foarte, foarte bun pentru a menține tonusul intelectual, tonusul senzorial, tonusul psihic, deci preventiv și ca un fel de vitaminizant, ca să zic așa. În stres, pentru că de câte ori ne stresăm, știți că trebuie să mergem la munte ca să ne recreăm. Acum, pentru ce mergem noi la munte ca să ne recreăm, să ne treacă stresul? Pentru că acolo e mult oxigen. Și asta este, de fapt, aerul acel tare de munte. În ce constă acel aer? Într-o cantitate de oxigen mai înaltă, că asta este ideea. Și atunci acest bolder aduce cumva oxigenul de la munte, aerul de munte, îl aduce într-un cabinet sau acasă la noi sau în clinica noastră, așa cum procedăm noi. Practic, e ca și când ne-am duce la munte. Da, de asemenea, se poate utiliza cu bune rezultate la sportivi pentru recuperarea fizică și psihică, în toate cazurile de supra-solicitare intelectuală, cazul examenelor. Exact. Din câte știu, mă scuzați, așa și a debutat. Deci la început acest aparat a fost folosit în cadrul sportiv. Apoi au văzut că sunt foarte bune rezultate pentru cei care alergau, nu cu biciclete, la ciclism l-a folosit. Chiar există și un reprezentant, un sportiv de renume, care este cumva cel care reprezintă această marcă în cadrul, să zicem, reclame care se face la nivel de educație fizică și sport în Franța. Dar ce vreau să spun că după ce au văzut că sunt rezultate foarte bune la sportivi, a început partea aceasta medicală, a atras atenția lumii medicale, care a început să folosească acest aparat și această metodă de oxigenare pentru medicină, adică pentru boli. Și așa au apărut, de fapt, rezultatele apoi medicale. Sunt foarte puține contraindicațiile acestei metode. Este vorba de copii sub 30 de luni, datorită esențelor uleioase, așa, și la femeile care alăptează și la femeile însărcinate. Ar mai fi unele cazuri de epilepsie, bine, aici cu acordul medicului specialist. Da, pentru că, de fapt, în cazul de epilepsie s-ar putea să se stimuleze, să se apară o criză, de exemplu, în timpul expunerii la oxigenoterapie. Nu că ar fi o contraindicație, dar, în general, tot ce este puternic, inclusiv mirosuri și multe alte lucruri, sunt, în general, să zicem, evitate pentru epileptici. Dar noi avem aici, de exemplu, pentru cei care sunt epileptici, o altă metodă care se numește Raiocom. De fapt, ideea este că noi ce am făcut aici, în această clinică, este că am potențat aceste terapii, adică am folosit împreună în același timp la pacient și metoda numită Raiocom prin vibrații și metoda de oxigenoterapie și atunci am observat că rezultatele sunt într-un salt cuantic, adică sunt niște rezultate exponențiale, ceea ce înseamnă vindecări la un alt nivel, rezultate mult mai bune. De exemplu, în cazul depresiilor, pentru că am uitat să spunem de depresii, depresiile sunt foarte mult potențate dacă facem și oxigenoterapie și Raiocom în același timp. Cu alte cuvinte, noi ca și medici de medicină holistică recomandăm aceste metode tuturor pacienților noștri și altor clinici de vindecare, de ce nu, care pot să ne urmeze exemplu, pentru că sunt rezultate foarte bune. Și ar mai fi de amintit aici bolile în care imunitatea organismului scade. De fapt, toate situațiile în care doctorul nostru interior bolile autoimune nu mai funcționează. Exact. Și bolile autoimune sunt foarte multe. Da. Și de asemenea, această metodă poate susține eficacitatea altor terapii. Da, exact. Cum a fost în cazul acesta în care noi am ales această metodă de Raiocom ca să poată să meargă, să se asocieze cu oxigenoterapia. Bonjour, alors je viens pour ma séance de bol d'air. Eh bien, vous allez vous asseoir ici, d'accord?
Est-ce que vous pouvez m'expliquer comment ça fonctionne? Le bol d'air, c'est avant tout une méthode d'oxygénation qui permet d'inhaler des produits qui sont issus de la résine de pin. Ce n'est pas une méthode qui permet d'inhaler de l'oxygène, mais des produits qui sont transformés dans l'appareil pour devenir des porteurs d'oxygène. Et quels sont ces produits? C'est des huiles essentielles à base de pain? Alors, c'est un produit très spécifique qui est issu de la résine. Ce n'est pas l'huile essentielle des aiguilles, c'est la résine de pin qui est transformée par distillation et qui est transformée également dans l'appareil bol d'air. Je vais régler le temps de séance qui vous convient, c'est-à-dire 3 minutes pour démarrer, hein, et puis mettre en route le dispositif. L'odeur, elle est assez étrange, en fait. On ne sait pas trop à quoi ça ressemble. C'est vraiment un mélange de forêt de pin dans la montagne et bonbons à l'amande très puissants. La résine de pin et les produits qui sont utilisés justement dans ces bonbons sont connus pour être fluidifiants, expectorants, antiseptiques. Ouais, c'est fort, pour une première fois, c'est très fort. Vous respirez une molécule très active au moment où elle est fabriquée, qui s'associe facilement à l'hémoglobine et qui est véhiculée dans tout l'organisme pour stimuler l'oxygénation cellulaire. On a tous en principe une bonne oxygénation. Cependant, la pollution atmosphérique, la pollution alimentaire, le stress diminue notre capacité à nous servir de l'oxygène que l'on respire normalement. Donc on va agir sur l'assimilation de l'oxygène par la cellule. Tout à l'heure, vous m'avez dit « Oh là là, votre visage semble plus détendu ». Est-ce que les bienfaits agissent aussi sur la peau? Oui, oui, bien sûr. Si vous améliorez l'état général, ça se voit immédiatement sur la peau. Donc on a moins l'air fatigué, on a moins l'air âgé, c'est ça aussi, vous voulez dire? Si on peut rajeunir, c'est très bien. Mais oui, il y a une action sur la détente, sur la luminosité de la peau. J'ai l'impression que ça endort un peu. Alors je ne sais pas si c'est parce que je ne suis pas réveillée, mais... L'appréhension et les picotements de mon premier bol d'air laissent enfin place à la détente à la fin de ma 3e séance. J'ai l'impression d'être complètement reposée et de pouvoir mieux respirer. À mon avis, ce soir, je vais bien dormir. Emisiunea noastră s-a încheiat. Până data viitoare vă dorim Armonia în suflet. Să fiți credincioși și sănătoși!